tot drumul liber și reînfiriat. Atât vreme mă duce prin munți, mă simt eliberat. Păduri și dealuri, peisaje rare, cu fiecare traseu mai aproape de soare. E o chemare în aer, simt adrenalină, cu roțile în noroi, trăiesc doar clipa divină. Coguci pe traseu, nimic nu mă oprește. Fiecare drum o poveste care crește. Fiecare munte mă pierd în peisaj. Fiecare curbă e ca un nou mesaj. Drumuri neumblate, locuri de om necălcate. Coguci descoperă călări uitate în spate. Cu coguci pe ATV lumea se deschide. Fiecare drum e o poveste ce decide. Viteză prin peisaje, las urme în urma mea. Aventura e tot ce am, eu și lumea mea. Praf pe căști, drumuri fără sfârșit. Canalul nostru crește cu fiecare clip. Abonații sunt cu noi, călătoria continuă. Nu uita de like ca Georgiana să revină. Pe YouTube prin viață, vloguri pe ecran. Coguci trăiește, totul e în plan. Dacă îți place acest vibe, apasă pe butonul de subscribe.